Salutare călători! Sunteți pregătiți pentru aventura supremă a verii? Anul acesta, lăsați România în urmă și pregătiți-vă să descoperiți una dintre cele mai uimitoare insule ale Greciei, minunatul Zakynthos. Știm că distanța poate părea mare, dar merită fiecare kilometru. Din România, călătoria spre Zakynthos este o oportunitate de a vedea frumoasa natură balcanică. Distanța totală este de aproximativ 1200 de kilometri, în funcție de locația exactă de plecare din România. O călătorie care se poate face pe cale rutieră, oferindu-vă șansa de a vă bucura de peisaj și de a face opriri intermediare. Numit pentru cele mai frumoase plaje din Grecia, imaginați-vă înotând în apele cristaline, turcoaz ale Navagio, relaxându-vă pe nisipurile aurii din Laganas sau explorând peșterile albastre. Fiecare colț al insulei ascunde o nouă surpriză, de la peisaje luxuriante la sate pitorești și, desigur, uimitoarea bucătărie grecească.